Frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea bonus pentru voi, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în săgetători. Începem! Ce mesaje mai avem pentru săgetători? Primele 3 mesaje bonus pentru voi. Nu! Wow! Am început aici cu hei, stop, nu, așa nu. Dualitate și umbră, wow! Și o problemă neterminată, nu mai terminăm problemele. Această carte a mai ieșit, dacă nu mă înșel, la Leu. Nu știu dacă aveți planete în Leu. La capătul cărților avem toleranță. Ce simt cel mai mult pentru unii dintre voi este vorba că voi sunteți, e ca și cum sunteți între două ape. Aveți ceva de rezolvat sau pare că nu se ajunge odată la nu știu, la o concluzie. Și cred că este doar un mesaj de acum nu e benefic să acționezi, acum nu e benefic sau nu e o epocă bună, să zicem, da, bună, e o epocă, nu este o perioadă bună pentru tine să faci ceva. E ca și cum mai bine stai pe loc, pentru că există o certă, nu știu, pot exista două variante. Pentru unii să iasă bine dacă într-adevăr aici vă hotărâți să faceți ceva, să faceți o acțiune. Pentru unii e posibil să iasă bine, pentru alții e posibil să nu iasă bine. Există dualitate aici. Da. Există lumină, există umbră. Poate rezultatele pot fi pentru unii benefice, pentru alții mai puțin benefice. În legătură cu această poveste, problemă, nu știu, piesă de puzzle care îți lipsește ție. Eu aș spune că mesajul este nu acționa acum. Nu e un moment de acțiune, nu e un moment potrivit pentru a acționa acum, pentru că poți avea surpriza să nu iasă cum ți-ai dorit tu. Este un moment de toleranță, e un moment de respiră, ca și când ți se spune ok, respiră puternic, încearcă să nu cazi nici tu în extreme, încearcă să-ți menții cât de cât echilibru, chiar dacă nu cunoști deznodământul, chiar dacă încă nu ai răspunsuri. E o chestie de încredere aici. Da, e o probă prin care unii dintre voi trebuie să treceți. Probele, când vin probele în viața noastră, sunt probe de rezistență în general, probe care ne ajută să ne rezolvăm anumite probleme, poate unii dintre noi probleme de răbdare, săgetătorul, leu, berbecul, semnele de foc în general, stăm prost cu răbdarea, eu vă înțeleg, eu știu cum e. Și de-aia avem aici problema asta cu, ok, este o încălceală, da, vedem aici, este o provocare sau treci printr-o provocare în momentul de față, însă ți se cere încredere și ți se cere răbdare, toleranța situației de față, pentru că nu este, hai să spunem că nu sunt, energia nu este tocmai pozitivă pentru tine și de aia ți se transmite să nu faci nimic. Nu face deocamdată acum nimic pentru că nu e momentul potrivit. Pur și simplu respiră și crede că într-o zi se va termina. Când va fi acel într-o zi, vei vedea. Pentru alții dintre voi,
Nu mai ascundeți ceea ce poate rezolva un puzzle în viața voastră. Unii dintre voi în mintea voastră probabil aveți nevoie de ceva, de o piesă, de o confirmare. Și încă sunteți între două ape. Aveți momente când ascundeți că aveți nevoie de acel răspuns. Aveți momente când spuneți, însă există o certă subtilitate, simt aici pentru unii dintre voi. Spuneți anumite lucruri, dar o spuneți așa într-un mod cu perdea, ca să nu se prindă decât cel care este în contextul respectiv. Da? Aici, ca și cum se spune, nu mai tolera, nu mai ține în tine, n-ai de ce să mai joci nicio scenă sau niciun scenariu și spune exact ceea ce pentru tine este important ca să-ți completeze acest puzzle. Ce ai de spus și tu îți pui aici ca și cum ai avea mască la gură, acea mască ca la COVID, da? Ce e important pentru tine și nu spui? Tu știi. Da, hai să vedem mai departe alte mesaje. Sunt valabile ambele variante, pentru unii prima, pentru alții a doua variantă. 9 de monede, ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. Da, nu știu la ce succese se referă. Poate succese materiale pentru unii dintre voi, însă 9 de monede nu înseamnă doar satisfacție sau, mă rog, rezultate materiale. 9 de monede ne arată o persoană care se respectă pe ea însăși, care știe care se îngrijește, o persoană independentă pe picioarele ei, care se respectă și nu că cere, atitudinea ei, eleganța ei, într-un fel sau altul, îi obligă pe ceilalți să o respecte. Această persoană nu impune respectul, însă atitudinea ei impune într-un fel sau altul în exterior. Da? Și aici ca și cum, ok, succesele tale sau succesul tău este într-un fel sau altul, e ca și cum tu bucură-te de ceea ce ești. Tu fii în continuare cine ești. Fii cu capul sus, da? Deci aici se spune să fii mândru de tine. Ești o persoană pe picioarele tale, de ce trebuie să ascunzi ceva? De ce trebuie să ascunzi ceva? De ce nu te bucuri de tot ceea ce ai câștigat, chiar dacă în momentul de față, poate din prima variantă, pentru cei din prima variantă, ceva în momentul de față încă nu a ajuns la o concluzie și tu poate stai și te stresezi și zici, aoleu, nu se mai termină odată. Da? Deci aici, ok, acum nu se va rezolva situația, nu acum, în această perioadă. E o perioadă de probă în care tu trebuie să înveți să ai răbdare, să mai respiri un pic și să zici, cred că se va termina când se va termina. Nu contează, important e că se va termina, da? Și aici, bucură-te de ceea ce ai obținut până acum. Deci dacă tu ai avut beneficii până acum, de ce nu te fixezi pe beneficii, să te bucuri de ele? Și stai tot în umbră cumva sau în acea dualitate în care zici, aoleu, nu se mai termină odată. Deci aici e vorba despre asta, pentru cei din prima variantă. As de monede, oportunitate de abundență. Deci aici e ca și cum totul se va rezolva, inclusiv pentru cei din prima și din a doua variantă, da? Din ambele variante, totul se va rezolva în momentul în care trebuie să se rezolve. Însă e vorba pentru unii dintre voi să nu vă mai ascundeți după perdea, după mască, iar pentru alții dintre voi să învățați răbdarea și credința că când va trebui să se termine, se va termina acea problemă și să vă bucurați de ceea ce ați obținut până acum.
Sunt lecții, îmi vine să spun, de viață. Acum ai oportunitatea să vezi. Rege de bâte. Aprindeți lumina interioară încât ceilalți să te poată urma. Aici nu e vorba să fii tu un lider și să se țină lumea după tine. Aici e vorba despre lumina ta interioară, pentru că aici văd umbre, dualitate și umbră. Și poate neacceptare, da? Acea chestie care ne face să avem sentimentul ăla de ce nu se mai termină odată problemele, de ce nu reușesc să termin povestea asta, de ce, nu știu, alte de ce-uri, cu nu ăsta aici, primul mesaj a fost nu. Dacă tu ești în umbră sau ești între umbră și lumină, să zicem așa, ai stări emoționale ciudate, când ești sincer sau, mă rog, când ești dulce, când ești acru, ca să zicem așa. Unde este vitalitatea din tine? Cât de multă vitalitate mai... La câtă vitalitate ai acces sau la câtă vitalitate vrei tu să ai acces? Pentru că pare că unii dintre voi vă omorâți un pic singuri vitalitatea. Pentru mine regele de bâte reprezintă acea persoană care are magnetismul care inspiră pe ceilalți. Chiar dacă e complicată, domne, treaba, nu se termină odată. Însă, e atât de încrezător încât el continuă să fie optimist, el continuă să fie în lumină, el continuă să-și... Nu știu ce m-a apucat. Foarte cald aici. Beau apă, dar degeaba beau. El continuă să-și trăiască viața în continuare în lumină, da? Și devine o inspirație pentru ceilalți, da? Este admirat de ceilalți. De-aia vorbim aici despre un soi de magnetism, regele de bâte, și ceilalți îl urmează pentru că se simt atrași de el, da? La capătul cărților avem 4 de monede. Răsfață-te cu ceva strălucitor din când în când. Dar nu neapărat să-ți iei ceva cu paiete pe tine, da? Nu știu, da? Strălucitor. E vorba de a-ți da un capriciu, probabil. 4 de monede poate să însemne zgârcenie. Ești atât de zgârcit încât nu-ți mai dai nici măcar ție un capriciu din când în când? Hmm? Pentru că aici, vezi tu, savurează rezultatele succeselor tale și dă-ți un capriciu din când în când. Răsfață-te un pic. Vă sună? Vă sună mesajul ăsta? Are rezonanță cu voi? Sau ești veșnic nemulțumit de rezultatele pe care le obții? Și vrei mereu mai mult? Zgârcitul aici, vrea să acumuleze. Na, acum eu nu sunt decât un canal care încearcă să pună în cuvinte anumite, nu simboluri, că aici avem direct mesaje. Nu știu ce să zic. Hai să vedem îngerii iubirii. Foarte interesant. Copii. Te gândești mai mult la copii? Romantism și pasiune. La capătul cărților, contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Pentru cei care aveți o relație, poate unii dintre voi sunteți mult mai centrați pe copii sau poate, nu știu, sunteți mai mult petreceți mai mult timp cu copiii decât cu partenerul de viață. De ce?
îmi iese mesajul așa, pentru că aici spune contemplează-ți viața amoroasă cu optimism, adică e ca și cum tu crezi că relația ta s-a terminat și singurul lucru care vă mai ține împreună sunt copiii. Asta crezi. Gândirea pozitivă și credința îți va aduce iubirea înapoi, cum ar veni. Ideea este că dacă noi nu mai facem nimic pentru relația asta, aici avem pasiune și romantism. Dacă nu mai facem eforturi pentru relație, nu mai facem eforturi nu știu, în legătură cu partenerul de viață, da? Aici vorbim despre cupluri, vorbim despre reciprocitate. Ambii parteneri trebuie să facă același lucru, nu poate face doar unul. Nu doar o singură persoană poate rezolva problema a două persoane, da? Ca să ne înțelegem. Lipsește pasiunea pentru că nu v-ați mai băgat în seamă, ați fost centrați doar pe copii sau poate ați ajuns la concluzia că doar copiii vă mai țin împreună. Dacă doar copiii vă mai țin împreună, ce mai căutați acolo? Adică nu are sens, nu face sens, da? Motivul, nu mai băgați copiii ca scuză. Nu mai băgați copiii ca scuză, duceți-vă la terapie și faceți-vă bine, pentru că nu e ok să bagi copiii, să pui în cărca copiilor o asemenea greutate. Dacă tu ai probleme în relația ta pentru că nu ai știut să-ți menții relația sau partenerul tău nu s-a implicat nici el și v-ați lăsat așa aduși păcărări și doar copiii vă țin împreună, aveți o mare problemă, duceți-vă la terapie împreună și faceți-vă bine, pentru că aici e nevoie să vă băgați din nou în seamă, e nevoie să vă apropiați din nou unul de celălalt. Ia uite-i pe ăștia cum arată, uitați-vă la ei. Ia uite cum se pupă ei așa, pasionali. Unde? Când? Când ați făcut ultima oară? Nu mai băgați copiii ca scuze. Că mă enervați acum și vă bați. Deci, dragii mei, pentru voi, acum eu nu vreau să intru în alte polemici, pentru că sunt multe persoane care încep să dea din gură aiurea că eu încerc să fiu elegantă, încerc să am răbdare, încerc să fiu o doamnă și așa mai departe, însă când am un răspuns de genul păi da eu nu, că mă bate, că mă înșală, că mă nu știu ce, ce, Doamne iartă-mi cauți acolo? Du-te de acolo! Nu veni pe canalul ăsta ca să-mi comentezi tâmpenii de genul n-am ce face, trebuie să stau că e un nemernic și nu știu ce, cum să mă duc eu la el să-l pup, eu să-l nu știu ce, că el e un nesimțit și un porc și... Pleacă de acolo, femeia lui Dumnezeu. Nu îmi răspundeți tâmpenii din astea, că vă blochez, că mă enervează lumea care nu înțelege ce vor cărțile astea să transmită, da? Eu nu-ți impun să faci ceva. Cărțile nu-ți impun să faci ceva. Cărțile îți spun ce transmit în momentul de față. Dacă tu ai o relație toxică, nu e pentru tine. Nu-ți zic du-te și pupă-ți partenerul în fund și că te-a bătut ieri și te duci tu acum să-l pupi în fund, da? Hai să fim coerenți, să fim conștienți despre ce vorbim aici. Dacă nu e cazul vostru, nu comentați aiurea. Am și eu limitele mele, dragii mei, pentru că există anumite persoane, nu neapărat la săgetători, eu iubesc oamenii, însă în momentul în care văd oameni care pur și simplu aruncă un comentariu aiurea, tâmpit, fără nicio noimă și fără niciun fel de legătură cu ceea ce eu spun aici, nu că nu suport, îl blochez și la revedere. Eu acum am și eu stările mele și sunt și eu om și mă enervez câteodată. Și acum o să respir și gata, o să-mi treacă. Da? Așadar, cei care nu aveți probleme, care nu vorbim de relații toxice, care nu vorbim de violență sau de alte lucruri, aveți nevoie să nu, în primul rând, nu mai puneți copiii ca scuză și nu mai puneți copiii inclusiv ca scuză să vă evitați partenerul de viață, atenție, da? Ci apropiați-vă de partenerul de viață. Apropiați-vă unul față de celălalt. Amândoi trebuie să facă același lucru. N-are cum să vină din nou pasiunea și atracția între voi doi sau să aveți momente frumoase, momente de apropiere, de conexiune și de
nu știu, de ce nu, romantism, în momentul în care punem ca scuză copiii, în momentul în care punem, nu știu, orice alt tip de scuză. Da, n-are cum. Pentru cei singuri, unii dintre voi poate că nu știu, poate unii dintre voi v-ați îndrăgostit de cineva sau, mă rog, ați făcut o pasiune. Poate exista și îndrăgosteală, pentru că aici vorbim de romantism. Putem să vorbim și despre doar o pasiune nebună față de cineva, care, de ce nu, ar putea să fie ori are doar copii, ori este deja căsătorită persoana respectivă. Acum, na, eu nu știu ce să zic în privința asta. În cazul în care persoana asta are o relație și are și copii, mie vine să spun, vezi de treaba ta. Caută iubire și pasiune în altă parte. Da? Caută relație în altă parte. Nu cu o persoană care deja este într-o altă relație. Aici, ca și cum se spune, nu mai juca pe... Nu mai... De ce să-ți dorești să fii în umbră? De ce să-ți dorești să fii în umbra cuiva? Adică cealaltă persoană e vizibilă, e căsătorită și așa mai departe, are familia ei și tu ești unde? Pe ce poziție ești? Da. Tu trebuie să ajungi la o concluzie aici. Pentru alții dintre voi poate că nu mai aveți, hai să spunem așa, pentru cei care au o anumită vârstă, aș spune, este mesajul ăsta. Au copii și ca și cum au responsabilități prea mari ca să se mai gândească la, nu știu, la altă relație, la alte, știu și eu, să-și mai pună, cum se zice la noi în România, în căr cu altul, știi? De ce sunteți atât de închiși? Câți ani aveți? 80? 90? Aici în Spania până și la 80 de ani se duc ăștia la First Date. Este o emisiune aici în fiecare seară de zi, cum se cheamă, să se cunoască între ei. E un restaurant unde ei se întâlnesc, da, scrie la redacția respectivă, pentru că e vorba de televiziune, e televizat, mă refer, televizată emisiunea, și se duc până și persoane să se întâlnească, să cunoască persoane noi cu care ar putea să aibă o relație romantică, de ce nu? Și se duc persoane de 80 de ani. Aseară am văzut unul de 88 și o femeie de 82. Câți ani aveți de sunteți atât de închiși? Nu mai îmi trebuie, am copii, nu mai îmi trebuie mie pasiune și alte chestii. De ce nu ești un pic deschis și, nu știu, un pic de, să ai un puțin în credință că, indiferent că ai copii, indiferent că n-are nicio legătură cu copiii, n-au legătură cu faptul că noi avem dreptul să ne trăim viața în continuare, da? Nu pot să zic altceva, deci mie mi se pare șocant. Aici la săgetător mie mi se pare șocant. Bine, săgetătorul în general mania de a fi fixist așa pe anumite credințe de-astea limitative. Este el, vedem în fiecare semn zodiacal, vedem influența planetei guvernatoare și în cazul săgetătorilor Jupiter. Se spune că Jupiter este marele benefic, nu? Da, benefic în toate felurile, și pe pozitiv și pe negativ. Depinde ce credință are săgetătorul încrustat. Dacă săgetătorul, și mai ales că eu, fiica mea e săgetătoare, am crescut o săgetătoare și știu cum e, în momentul în care ea are credința că părerea ei este cea mai așa, păi nu i-o scoate nici Dumnezeu din cap. Deci aici trebuie lăsați. Trebuie să vă lăsăm ca să... La fel ca berbecul, cum berbecul se ciucă capul în gard de 10 ori, la fel și voi.
Până când nu treceți de infinite ori ca să schimbați ceva în credințele voastre, nu veți face schimbări. Dar na, asta nu este o critică, este o, cum spun, hai să spunem, vrei să spun o calitate negativă a săgetătorului, da? Influența negativă a planetei Jupiter, pot să spun. Avem triunghiuri, decizie, indecizie. Poate că e momentul să iei o decizie în viața ta, însă acum ți se spune nu e un bun moment să iei decizie, nu e un bun moment să acționezi acum. Pentru prima variantă, pentru cei din a doua variantă, decide-te odată să spui lucrurile care pe tine nu te lasă să închizi un capitol, da? Aici cu puzzle-ul ăla. Avem coroana, succes și orgoliu, atenție la orgoliu, atenție la... Aici eu simt că e momentul să fii foarte elegant în această perioadă, nu să fii orgolios. Nu, aici e vorba de eleganță, e vorba de a spune lucrurile, a spune anumite lucruri și a te trata pe tine, în primul rând, cu un soi de respect și un soi de a spune eleganță. Un soi de apreciere mult mai multă în legătură cu tine. Dar să nu ajungi în extrema cealaltă încât să fii atât de orgolios încât să nu-ți ajungă nimeni la nas cu prăjina. Da? Aici avem această persoană care are atitudinea de... chiar are privirea în jos, așa, da? Ca și cum nimeni nu e la înălțimea mea. Atenție, acest aspect nu e ok, da? Cumva să te crezi mai mult decât este celălalt, că aici nu vorbim că mai mult decât mai mult din punct de vedere financiar, nu la asta ne referim, da? Ești mai presus de celălalt, doar pentru că tu ai un orgoliu mai mare, nu, aici trebuie să știm să fim un pic smeriți. Pentru că această persoană privește în jos ca și cum nu te ridici la nivelul meu. Atenție! Avem șarpele, atracție și dorință. Cine te tentează? Șarpele înseamnă tentație. Ce ești tentat să faci, să spui? Ce ești tentat să faci? Șarpele a venit cu păcăleală, știm, da? În fața lui Adam și a Evei. Ce ești tentat să faci și aici se spune nu face. Trebuie să iei o decizie, ok. Nu lua decizii din orgoliu. La capătul cărților, vrăjitoarea, wow, magie și blesteme. Unii dintre voi credeți că aveți farmece făcute sau alte chestii de genul? Poate da, sunteți înconjurați de o energie joasă. Undeva există energie joasă în jurul vostru. Poate există persoane negativiste, poate există, nu știu, te-au contaminat, vine să spun, într-un fel sau altul. Dar nu cred că este vorba despre farmece, în niciun caz. Hai să vedem. Ultimele mesaje pentru voi sau ultimile, nici nu știu cum se zice corect. Pentru săgetător, ce mesaje mai avem? Nu ai nevoie de aripi ca să zbori. Niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. Aici e o chestie de credință, e o chestie de încredere în tine însuți.
Nu trebuie să spună nimeni că trebuie să crezi în tine, pur și simplu crezi și atât. Crezi în tine? Mm? Iartă, dragii mei, aici e vorba despre iertare, toleranță, non-acțiune în momentul de față, respect de sine, atenție la orgoliu, da? Poți să-ți manifesti toate dorințele. Ok, poți să manifesti, însă vezi ce vrei să manifesti. Pentru că aici e vorba despre, ok, ce ești tentat să faci din orgoliu sau să spui din orgoliu? Ce ești tentat să decizi din poziție de orgoliu? Poți să manifesti, cum am spus la început, bun sau rău în viața ta. Tu decizi, aici e vorba despre decizie. Decizia e a ta. La capătul cărților avem fă o schimbare. Dragii mei, mâna cui stă să facem schimbări? Nu poate nimeni să vină să-mi schimbe mie viața sau atitudinea sau circumstanțele sau evenimentele. Nimeni. Nici mama, nici vecinul, nici fratele, nici nimeni. Nici partenerul de viață. Aici e ca și cum persoana asta își taie părul cu sabia. Aici e ca și cum eu sunt cel care decid dacă vreau să-mi tai părul sau nu, nu? Nu trebuie să-mi tai părul doar pentru că îi place, nu știu, lui mama cum stă cu părul scurt. Tu trebuie să faci o schimbare. Cu ce ești zgârcit? Cu ce ești zgârcit? Nu oferi? Tu nu mai oferi nimic decât, nu știu, așa, arunci pastile cumva? Nu știu. Ăsta e un alt mesaj care probabil este pentru altcineva. Da, interesant. Nu mai am altceva pentru voi. Îmi cer scuze, dragii mei, mă iertați că m-a luat valul și pe mine. Poate v-ați speriat de ieșirea mea, dar na, asta e. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!